Maria și Ștefan Bologan de la Doltu, vouă care prin destoinicie și sufletul drept ce ați arătat pământului vostru și timpului ce v-a premărit fapta și numele cu răspundere într-o bucurie a țării voastre și a neamului ce ați zidit, vouă recunoștința și bătăile inimii noastre cu închinare. Mătușă Marie și Nea Ștefane, ce aceasta în viața dumneavoastră o biografie de om? Nu mai este om pe lumea asta ca să scrie viața noastră. Pui mâna în foc în noi. Și am fost totdeauna cu obrazul curat, față de sat, față de lume, nu știu cum cântăriți dumneavoastră. Dar am văzut eu cu Ștefan, vremea ține cu noi. Când mai greu, când mai ușor. Stima ta și el ține pe om ce sare. Bucuria, și e mare și e mitică, dacă e bucurie, omul merge înainte. Ia că s-a terminat război, asta tot e o bucurie. Au venit vremuri noi, tot o bucurie. E greu, e foarte greu să cresc 11 copii. Dar i-am crescut, i-am învățat să lucrează, mă bucur de dânsă. Avem 3 doctori, avem un jurnalist, avem un scriitor, Vasile, avem constructorul Pavel, avem învățători, contabili, dar fără serios au rămas la pământ să lucreze. Ia că așa mi-a fost viața. Au fost de toate. Ia ca Ștefan. Când au venit de armată, au văzut multe frumusețuri pe alte țări. Poduri de teatru frumoasă, au vrut el să fac și acasă. S-a adus lui de poștă în sat. Și de tot era drag și tot vrea să facă. Dar de-am dacă îmbătrânește, tot le gătește. Multe omul vrea să le facă, dar nu-l dau de să facă. Dacă îmi dă tot aurul pe lumea asta, că eu nu-l dau cu Ștefan. Da, într-adevăr, tot aurul din lume nu răscumpără un destin atât de dramatic, atât de optimist și omenit în marea trecere a timpului, în care a fost a se împlini visul de veacuri a părinților noștri fără de moarte. La adâncuri, la mare adâncuri e vuietul încleștărilor cu viața, izbândind într-o lauda anilor ce le-a rânduit casa, lacrima curăției lor fără de seamă. Uitați-vă ce izvor bun, că și apă este. Încoace mai sunt încă 2 izvoare și trebuie să-l distupăm numai decât. Uite plopul și ala s-a uscat, dar uite alătră și-i salcând frumos. Împlorit roza, m-am adus de pe timpul războiului seminț numai din Ceoslovacia. Am pus, o crescut, am mai dat și la vecini. Dar uite aici, am fost iaz, am unui, trebuie să distup izvoarele, să fac iază numai decât. Că am vreo 20 de nepoți și or să vie la bunei, să am unii aduși la aer curat, să aibă și vedea la bătrâni. Ia ca băieții și nepoții ne ajută, sănătate dacă ar fi. Aici e Florea cu nora noastră, Nena. E mecanizator. Lumea zice că eu nu-i mulțumit, dar eu zic că e mulțumit că iubește pământul și dreptatea. Deci este de aur a fost pășuni frumoase, pășteau vitele, era iarbă, partea asta erau izvoară, dar cu timpul au început să le are. Le-au arat mare folos, n-au dat. Am fost și la raion și am scris, am fost pe la șefi, dar dealurile tot au plecat la vale. A venit un președinte tânăr Popovici la Doltu, se înțelege cu bătrânii, a făcut iazuri, fântâni, cred că s-a făcut ceva la noi. Nicolae, cel de-al 4-lea fecior al Mariei și Ștefan Bologan, medic fiziatru, animatorul unei practici de lecuire a pacienților săi, cu iarba dulcelui grai din părinți, cu apropierea sufletului de durerea omenească. După cum vedeți, noi aici avem un teren mic sportiv, care eu, în rezultatul muncii mele cu bolnavi, îl practic de mai mult timp. Este și o metodă a mea personală, sufletească, de a mă apropia de bolnav, de a mă simte bolnavă ca un prieten al lui. Și el mi se deschide
sufletește, îmi spune de problemele lui, eu mă stărui să-l ajut, să-l sfătui. Și asta duce, pe lângă arsenalul acela medical care noi îl folosim, duce la însănătoșirea mult mai gravnică a bolnavului și reîntoarcerea lui în familie. Ion, ginecolog, cu mătrul celora care întineresc de zor puterea satului, așezând în cântecele de leagăn de prin măhală, speranța unui popor inimos, care din dragostea cea mare a doi părinți vin să impună într-o sănătate a timpului principiile și legile perpetuări. Să fiu să sorioară, dar el spune și ce ura, am scăpat pe la plige. Strașnic bună, uite, nu se uită. Nu ai jertfi, dar dacă trebuie, nu se rugat. Numai decât o să rea de cu mătă, nici să ție noi contra. Da, nu contra, eu chiar așa sunt gata să-l iau dacă aș avea un băiețel, da? Unii băiețelul? Unii băiețel? Gheorghe ne spune că găsta așa o mamă, că îl fac doi copii. Eu nu știu, nu am avut, nu știu gândit e cum eu le dar. Eu am avut 10 și n-am putut să lepăd nici unul. Și nici nu i-am dat niciodată să am la urmă, ca o nepoată de la soră, a rămas fără părinți și am luat-o. Și au venit la noi în gospodărie și am trăit împreună și s-au măritat, au venit la casa aici, am venit ca la dânsul, vedem azi în gospodărie. Trăiesc ghineau, 4 copilași. Și cum așa o lăsat-o, ei nu mă slăiesc copil. Dacă lăsați, nici voi treci, nu ajunge. 4 copii am, dar nici cu nu-l dau la nimeni. Nu-l lăs. Dar în viață sunt fel de cazuri. Ia că avem și o noră care mi-a 4 copii și omul s-a dus la câșlig. Nici nu s-a întrebat de nimeni, nici nu a alungat-o nimeni și s-a dus cu 4 copilași. Dar cum poate să stie în loc, nu știu. Eu,anii sunt surați, nu pot să... Nu mă gândesc 10 ori pe zi, ori pe noapte. Și fac ei... Când îi e dor de cei plecați, până în largul cerului se duce cu o făclie. Fiii o cred că-i steaua rătăcind și-i dau un nume pământesc, Maria. Nu știe șirul anelor în trup, cu grija fiecăruia zilele-și măsoară. Duminica e poata ei cu flori, deschisă în univers și depărtare. Maria, am auzit că ai mulți copii. Câți copii ai, măcar? 11. 11. Dar când îi legănai, le cântai? Nu cântam și eu știam. Vă rog, încercați să cântați. Adelulu și dormi, adelulu și dormi, hai daiulu și dormi, măi, cântiți cu la mare și, cântiți cu la mare și, Marica și paltinu, măi, Marica și paltinu, măi, hai, tarica și stejariu, tarica și stejariu, măi, și mare de ajutori, și mare de ajutori, măi, de dat apă pe cuptiori, au de dat apă pe cuptiori, tati vara la cosete, tati vara la cosete, măi, hai și mami l-a prașuit, și mami l-a prașuit, măi. Hai, liu, Gheorghe, jurnalist, e cel care a fost primul maicăi de ajutor și îndrumător al neamului de frați, el de dorul maicăi vegheat, de șoapta ei în lupta lui pentru adevăr.
faci cu viața? Sănătos, bine, ia ca muncim, că leacă. Ce așa greu dai pe acasă, nu vezi? Vezi cum trăim, măcar aici bătrâni să vie la voi să vă vadă. Dar băi, ce să faci? Mie ca acum e vremea bună, îi stărim cu noi să acoperim. Cam cât timp va fi el gata? Dacă o să fie materiale, cred că undeva în 5 ani de zile o scoatem apă, dar dacă nu ar fi materiale, problema e foarte complicată. Dar până la urmă, numai să vedeți și frumusețe de monument, de artă și arhitectură, o să avem noi aici la Căpeanu. Ziua familiei Bologan, sărbătoarea satului în care lumea onorează cea mai sacră zestre patrimonială a lui, care este casa cu cei doi părinți împărați, aducându-le urări de sănătate într-o pilda ce au arătat a fi oameni de cea mai aleasă omenie. Pentru Maria și Ștefan Bologan, astăzi e un prilej în plus să-și vadă nemurelele grămadă, bucurându-se de revenirea lor la vatră. Ce, măi, Dumitru, ai văzut cum te-a afișat la gazetă, măi? Am văzut, măi. Văd că nu aveți toți dreptul să scriți. Scriți ce? Da, să scrim, că ai luat laptele la nuță, ai luat laptele la altele, s-a trecut, să l-a pus-o pe dânsa să fie în prezident, dar și la alții. Eu șef de fermă la urma urmei. El să-l de fermă să iei la mine cu 6 copii să dai la altul, care mai are. Ia nu străgați aici, băi, opriți-o, aici nu-i fermă, aici nu la repetiția horului. Am să scrim, nu-i dreptate. Ce, așa ce? Eu am 7 clase, dar dumnealui are 2 instituții, dar și de paznic la școală. Bă, Dumitru, de mine să nu te legi, și instituțiile să nu le în pace, că obrazul meu costă mai mult ca postul tău. Și știm noi cum faceți voi planurile celea. Știm cum turnați apă în lapte, știm toate celea. Și motocicleta cum ai primit. Măi, lăsați, mai sfata asta, nu mai... Raionul are încredere în mine, eu dau planul. Nu vremurile cum au fost înainte, am altă vreme. Nu te atinge, Mina, nu te atinge, că dacă te-ar atinge pe tine, că tu știi de ce stai paznic la școală. Nu de ce că l-au pus pe dânsul, pe un Dumitru care nu pricepe nimic și l-au pus șef de fier. Și totuși viața e mai ca teatrul. Oricât nu le reexplica Vasile Bologan, în conștiința părinților și a fraților care se produc în acest spectacol, replica rămâne a fi de la fața locului, în contextul epocii. La unde e Nicolae? Cam asta nu știi? Lui toată viața nu-i ajunge. De când faci casa și aia, palatul și ala, lui mi arde de când. Ia să mai vorbim degeaba. Ștefan Gheorghici, vă rog, cântăm cântecel împreună, să mă grăbesc la firmă să dăm mâncare la vite. Bine, îl cântăm până ori nici el. E-mă-n brațe, dorule, se-mă pe dorile. E-mă-n brațe, dorule, se-mă pe dorile. Să mă vadă mândrele, cum coleg eu morele. Să mă vadă mândrele, cum coleg eu morele. Ei, când ce mai sunt, dar noi avem niște scrisoare așa că am primit. Câți scrisori mi-ai trimis, cât ai? Am trimis 1000, 2, eu le țin minte câte le-am zis. Eu am fost 500, dar poate mi-ai trimis la altele. Că tare știu, am uitat, poate trimis la altele. Am primit 37 într-o zi. Iată am 2 scrisoare așa, ia. Și apă așa. Să facem plic. Scrie aici adresa. Adresa. Unde să vie, și unde să duc. Și atâta scrisoare, dar și câteți copii. Și așa să uitam, trebuie să gata. Femeia era tânăr, nici eu nu eram bătrân. Mai scriem de dragoste, de una, de alta. Băieți, fete de pensat, care nu erau încă însurat, scrieu fel de fel. Înapoi, m-am gândit, eu ce să fac să nu înțeleagă și grăiesc eu cu femeia prin scrisoare. Era la noi un Gheaghe Mișa, la Gheaghe Mișa, zic, Gheaghe Mișa, te rog, eu să sar la Ștefan, nimic nu înțeleg. Dar el nu-i spusea, am eu trimis scrisoare înapoi și îi spun, zic, și mi-ai scris?
Nici nu înțelegi. Și cine citește, nimeni nu înțelege. De azi până n-ar să înțeleagă nimic, eu numai ți-i scriu. Trebuie să te interesezi să se așa, 2 buchi la început nu le pui. Și la sfârșit, iar 2 buchi ori 3, numai să ți-a tu în seara, dragă, puiușor, să acele de la mijloc, de acele la... Eu că am primit multe scrisori, dar am o scrisoare care o țin de 45 de ani de când s-a terminat război și o țin ca amintire în familia noastră și dragoste de familie. Vreau să vadă și copiii, nici nepoți, să șetească întrânsa, să vadă cum am trăit noi de bine o viață întreagă. Să pot să vă șetesc dumneavoastră, ca să știți. Și ne scriesc soțul meu. Spune, dragă Măriuță, scumpa mea soție, tare mi-e dor de casa noastră și de tine. Să mă încerc de grabă să găsi război, să mă întoarce acasă, să începe o viață fericită, cu dragoste. Oameni buni, eu împreună cu Ștefan vă mulțumesc că ați trecut pragul casei noastre. Sărbătorim împreună ziua familiei. Mulțumesc satului, partidului, guvernului că ne-a ajutat împreună, am crescut o familie sănătoasă și am învățat și am pornit pe o cale dreaptă. Ia că mai avem o bucurie. Ne-a mai venit în familie o nepoțică. Da, a mai venit în familia Bologanilor încă o nepoțică, iar din nuntirea pomilor îndrăgostiți mai e un nepot și mai e încă un strănepot, întregind și întinerind sentimentul înnemuirii lor cu marele și nesfârșitul crug al continuității. Blagoslovită fii deci clipa locului roditor cu darurile dragostei, din care s-a zămislit într-o slăvirea pământului marele neam al Bologanilor.